Salut, sănătos! Bine ați venit pe canalul meu, sau bine ați revenit. Mulțumesc, în primul rând, celor care s-au abonat deja la canalul meu. Numele meu este Marius și sufăr de Parkinson. Tot ceea ce spun pe acest canal se referă doar la evenimente trăite de mine și ca urmare a acestora îmi exprim sentimentele și emoțiile trăite atunci când s-au întâmplat evenimentele sau acum când le rememorez. Pentru cei care nu s-au abonat încă la canalul meu, vă rog să vă grăbiți. Nu se știe când o să înceapă să perceapă YouTube bani pentru a te abona la un canal. Este evident o glumă. Dar nu ar fi o glumă dacă v-ați abona. M-ați ajuta în mod indirect să ating pragul necesar pentru ca YouTube să îmi plătească munca depusă cu acest canal, bani cu care să plătesc un tratament experimental contra acestei boli, Parkinson. Nu uitați să activați și clopoțelul pentru a fi anunțat când am mai adăugat un material nou pe canalul meu. Să continuăm povestea și discuțiile, căci aș vrea să-mi spuneți părerea voastră despre ceea ce ascultați sau vedeți aici pe acest canal. Voi răspunde celor care vor avea întrebări în cadrul materialului sau personal în funcție de dorința voastră. Dopamina este un mesager chimic fascinant în creierul nostru. Este un neurotransmițător, ceea ce înseamnă că ajută neuronii, celulele creierului nostru, să comunice între ei. Gândiți-vă la ea ca la o barcă mică ce transportă mesaje peste un lac, asigurând buna funcționare a creierului. Dopamina joacă un rol crucial în diverse funcții ale creierului. Acestea includ mișcarea, starea de spirit, motivația și recompensa. Când experimentăm ceva plăcut, cum ar fi savurarea unei mese delicioase sau atingerea unui obiectiv, creierul nostru eliberează dopamină. Aceasta creează sentimente de plăcere și ne încurajează să repetăm aceste comportamente. Cu toate acestea, influența dopaminei se extinde dincolo de căutarea plăcerii. Este de asemenea vitală pentru controlul motor. Ganglionii bazali, o regiune din creierul nostru responsabilă de coordonarea mișcărilor, se bazează foarte mult pe dopamină. Când nivelurile de dopamină sunt echilibrate, mișcările noastre sunt line și coordonate. Dar când acest echilibru este perturbat, poate duce la tulburări de mișcare, iar o astfel de tulburare este boala Parkinson. Boala Parkinson este o tulburare neurodegenerativă, ceea ce înseamnă că provoacă leziuni progresive ale celulelor creierului în timp. Din păcate, aceste leziuni afectează în principal neuronii care produc dopamină în substantia nigra, o parte a ganglionilor bazali. Pe măsură ce aceste celule producătoare de dopamină se deteriorează, capacitatea creierului de a regla mișcarea este compromisă. Acest deficit de dopamină se manifestă ca simptome motorii caracteristice ale bolii Parkinson. Acestea includ tremur, rigiditate sau înțepenire în membre și trunchi, lentoarea mișcării și echilibru și coordonare afectate. Pe măsură ce boala Parkinson progresează, persoanele pot experimenta și simptome non-motorii. Acestea pot include tulburări de somn, depresie, anxietate și declin cognitiv. Deși în prezent nu există un leac pentru boala Parkinson, tratamentele vizează gestionarea simptomelor și îmbunătățirea calității vieții. Terapia de substituție a dopaminei este o piatră de temelie a tratamentului Parkinson. Deoarece creierul nu are suficientă dopamină, scopul este de a completa acest neurotransmițător. Levodopa, adesea combinată cu carbidopa, este un medicament pe care creierul îl transformă în dopamină. Aceasta ajută la ameliorarea simptomelor motorii, făcând mișcările mai line și mai controlate. O altă abordare implică utilizarea agoniștilor dopaminei. Aceste medicamente imită acțiunea dopaminei în creier, stimulând receptorii dopaminei și producând efecte similare. Deși aceste tratamente pot fi foarte eficiente în gestionarea simptomelor, este important de reținut că acestea nu opresc neurodegenerarea de bază. Terapia de substituție a dopaminei poate îmbunătăți semnificativ calitatea vieții persoanelor cu boala Parkinson. Prin creșterea nivelului de dopamină în creier, aceste tratamente pot ameliora simptomele motorii. Aceasta permite o mai mare libertate de mișcare și independență în activitățile zilnice. Cu toate acestea, ca toate medicamentele, aceste terapii pot avea efecte secundare. Acestea pot include greață, amețeli și, în unele cazuri, dischinezii. Dischineziile sunt mișcări involuntare, adesea sacadate,
care pot apărea ca efect secundar al terapiei de substituție a dopaminei pe termen lung. Gestionarea acestor efecte secundare este crucială, iar medicii ajustează adesea dozele sau medicamentele pentru a găsi echilibrul potrivit între controlul simptomelor și gestionarea efectelor secundare. Dar despre asta și alte lucruri o să vă vorbesc în episoadele viitoare. Vă mulțumesc pentru timpul acordat. Vă doresc sănătate ca să vă puteți ocupa de problemele voastre. Dacă nu ați făcut-o, puteți încă să vă abonați la canalul meu. Vă asigur că mă ajută în îndeplinirea obiectivului final, tratamentul experimental. Pe curând!